Las că-i facem mâine și cu Nina când vine și cu Bradu. Păi ăla nu făcea așa, mă, pe ce mi-ai dat-o de... Că asta pulsează acum aici. Care-i guiță de guiță? Moșulicu? Moșulicu, hai să-l filmăm și pe frățiorul. Ha, ha. Și așa. Avem și steagurile noastre aici. Și acum direct la tortuleț. Da, că mâine eu pun în pairat. Așa, încă o dată Bradu. Frumos, brădulețul. Dar e curioasă treaba de ce nu iară. Da, înseamnă că înapoi ai selectat tu cine știe ce ai selectat acolo. Așa, moșu. Moș Crăciunul gata.